Good afternoon again. Bună ziua din nou. We have been looking at the seven thunders of the seven Caesars. Ne-am uitat la cele 7 tunete ale celor 7 cezari And picking up from where we left off yesterday, continuăm de unde am rămas ieri. we located Claudius Caesar at midnight. L-am localizat pe Claudius Cezar la miezul nopții And in connection with him, we see the issue of immigration being brought to view. și în legătură cu el vedem adus în vedere problema imigrării And the accusation faced by the priests of heresy and sedition. și acuzația adusă de preoți cu privire la erezie și sedițiune, Which was the twofold charge leveled against Christ after his midnight seizure. care a fost acuzația îndoită adusă de Domnul And Hristos. Adusă împotriva the Domnului Hristos. prediction before midnight that preceded midnight Și o prezicere înainte de miezul nopții care a precedat miezul nopții, were the messages brought by Agabus. cu mesajul adus de Agab. And Agabus prophesied that in the days of Claudius Caesar, Și Agab a profetizat că în zilele lui Claudiu Cezar a worldwide dearth would come into all lands. o foamete mondială va veni peste tot. So we made the claim that part of this prediction Am susținut că o parte din această prezicere is a worldwide financial crisis and famine at midnight. este o criză financiară mondială la miezul nopții. And we put down some thoughts regarding the agency of this financial crisis. Am am stabilit câteva idei despre această criză mondială. Line upon line, we know that raffia happens at midnight. Linie peste linie, știm că rafia se petrece la miezul nopții. Russia defeats the United States at midnight. Rusia învinge Statele Unite la miezul nopții. And we see here the meaning of the name Agabus, Și aici vedem că semnificația numelui Agab meaning locust, înseamnă lăcustă, that Islam would be the agency that would bring this about at midnight. Islamul va fi agentul care va aduce acest lucru la miezul nopții. And we said with Islam at midnight we have the formation of a world of a caliphate. Și am spus cu Islamul la miezul nopții că avem o formare a unui califat And of the witnesses that identify this, we laid out one. și am arătat un martor care The identifică acest covenant lucru. promise in relation to Ishmael. Făgăduința legământului pentru That Israel, you would pentru beget Ismael, 12 princes and be made a mighty nation. care spune că va naște prinți și va naște o națiune puternică. We said the number 12 is a symbol of organization. Am spus că numărul 12 este un simbol al organizării. The word translated as prince means sheikh. Cuvântul tradus ca prinț este de fapt sheikh And a sheikh is an Islamic ruler. și sheikhul este un And if you look conducător at the meaning islamic. of the word nation, Și dacă ne uităm la semnificația cuvântului națiune, it means a swarming of locusts. înseamnă o adunare de lăcuste. If you look in your concordance. So the covenant promise pertaining to Ishmael
Făgăduința legământului dată lui Ismael is given at the same time as that pertaining to Isaac. este dată în același timp ca cea dată lui Isaac. And we know that the covenant promise pertaining to Isaac is fulfilled at midnight. Și știm că făgăduința legământului dată lui Isaac este dată la miezul nopții. Midnight is when the covenant promise with the priest is established, is finalized. Miezul nopții este atunci când făgăduința legământului dată preoților este finalizată. And we see the fulfillment of the covenant promise pertaining to Islam at the same point. Și vedem împlinirea făgăduinței legământului dată lui Islamului în același punct. And Agabus gave a second prophecy, Agab a dat o a doua profeție and this prophecy pertained to the binding of Paul. și această profeție a avut legătură cu legarea lui Pavel. Right. Agabus, he took Paul's girdle Agab a luat brâul lui Pavel and bound his own hands and feet, și i-a legat mâinile și picioarele. and said, in this manner will the owner of this girdle be bound and be taken by the Jews to the Gentiles. Și spune că în acest fel proprietarul acestui brâu va fi legat și va fi dus de iudei la greci, la neamuri. Hands are a symbol of works. Mâinile sunt un simbol al faptelor. The girdle is a symbol of righteousness and faithfulness, Brâul este un simbol al neprihănirii și credincioșiei, according to Isaiah 11 verse 5. conform cu Isaia 11:5. And feet are the symbol of a gospel message. Și picioarele sunt simbolul unui mesaj al Evangheliei. According to Romans 10:15 and Ephesians 6:15. Haideți să mergem la Romani 10 6:15. cu 15 și So Efeseni 6 cu what we're 15. seeing is the binding of the faithful priests, Ceea ce vedem este legarea preoților credincioși which takes place at midnight. care are loc la miezul nopții. Right, so we have a structure where we see the foolish priests being bound off first, Avem o structură în care vedem preoții and it's a progressive development from the prediction before midnight, and it's concluded at midnight. preoții neînțelepți legați primii și este o dezvoltare progresivă care este And at midnight, where we have the binding off of the priests taking place. este terminat la miezul nopții când începe legarea preoților. And when you come to midnight, this is where Paul is bound off. Atunci când ajungem la miezul nopții, este legat Pavel And what Agabus' prediction is bringing to view și ce aduce în vedere prezicerea lui Agab is that at midnight the priests are bound off, their hands are bound, they're bound in their righteous character, their righteous works. este că la miezul nopții preoții sunt legați în caracterul lor neprihănit. And they are sealed in this message that they're bearing at Ei midnight. sunt sigilați în acest mesaj pe care îl dau la miezul nopții. But this binding off experience Dar această experiență a perioadei de legare comes in connection with their being taken by the Jews to the Gentiles. vine în legătură cu luarea lor de către iudei, Which la- is, și ducerea as la we saw neamuri. with Priscilla and Aquila, Așa cum am văzut cu Aquila și Priscila, Und Aquila? Thank you. when the Jews instigate the civil authorities atunci când iudeii au instigat autoritățile civile by identifying you as a threat to the public good, prin identificarea ta ca un pericol pentru binele public, they instigate the civil authorities to deal with you. ei instigă autoritățile civile să se ocupe de tine. And that's where we see
persecution being brought to view in the experience of the priests. Și acolo vedem persecuția adusă în experiența preoților. So if we continue, Așadar, să continuăm. on page 75 of your notes. Under the heading Nero Midnight Cry, Sub titlul Nero, strigătul de la miezul nopții, and we're going to read from Acts of the Apostles, page 486 to 487. vom citi Faptele Apostolilor, pagina 486, Okay, so we have 3 paragraphs to read. pagina 487. And it says, from the viewpoint of human judgment, Paul's condemnation before such a judge was certain. But the apostle felt that so long as he was loyal to God, he had nothing to fear. The one who in the past had been his protector could shield him still from the malice of the Jews and from the power of Caesar. And God did shield his servant. At Paul's examination, the charges against him were not sustained, and contrary to the general expectation, and with a regard for justice wholly at variance with his character, Nero declared the prisoner guiltless. Paul's bonds were removed, he was again a free man. Had his trial been longer deferred, or had he from any cause been detained in Rome until the following year, he would doubtless have perished in the persecution which then took place. During Paul's imprisonment, the converts to Christianity had become so numerous as to attract the attention and arouse the enmity of the authorities. The anger of the emperor was especially excited by the conversion of members of his own household, and he soon found a pretext to make the Christians the object of his merciless cruelty. I'll just read the last paragraph. Okay. About this time, a terrible fire occurred in Rome, by which nearly 1/2 of the city was burned. Nero himself, it was rumored, had caused the flames to be kindled, but to avert suspicion he made a pretense of great generosity by assisting the homeless and destitute. He was, however, accused of the crime. The people were excited and enraged, and in order to clear himself and to rid the city of a class whom he feared and hated, Nero turned the accusation upon the Christians. His device succeeded, and thousands of the followers of Christ, men, women, and children, were cruelly put to death. Din punct de vedere al judecății omenesc, osândirea lui Pavel înaintea unui astfel de judecător era sigur, dar apostolul își dădea seama că, atâta vreme cât era credincios lui Dumnezeu, nu avea de ce să se teamă. Acela în care în trecut fusese ocrotitorul său, putea să-l apere și pe mai departe de răutatea iudeilor, cum și de puterea cezarului, și Dumnezeu l-a ocrotit pe servul său. Când Pavel a fost cercetat, învinuirile aduse împotriva lui nu au fost probate și, contrar tuturor așteptărilor, și în ce privește dreptatea, ce era cu totul deosebită de caracterul său, Nero l-a declarat pe întemnițat ca nevinovat. Lanțurile lui Pavel au fost îndepărtate și el a devenit din nou un om liber. Dacă judecata lui ar fi fost întârziată cu mai mult sau dacă din vreo pricină ar mai fi fost reținut în Roma în cursul anului următor, fără îndoială că el ar fi pierit în timpul prigoanei care a avut loc. În timpul întemnițării lui Pavel, convertiții la creștinism se mulțiseră atât de mult încât ajunseseră să atragă atenția și să trezească dușmânia autorităților. Mânia împăratului a fost stârnită mai ales prin convertirea membrilor propriei sale case și, în curând, el a găsit un pretext să facă din creștini obiectul cruzimii sale nemiloase. În vremea aceea, în Roma, a izbucnit un incendiu grozav, datorită căruia aproape o jumătate din cetate a ars. Se zvonea că Nero în persoană aprinsese flăcările, dar pentru a îndepărta bănuiala, el a făcut din aceasta un motiv de mare generozitate, ajutând pe cei rămași fără casă și ajuns în lipsă. Totuși, el era învinuit de crimă. Poporul era întărătat și furios și, pentru a se dezvinovăți și pentru a scăpa cetatea de o clasă de oameni de care se temea și pe care o ura, Nero a îndreptat învinuirea asupra creștinilor. Și retenia s-a aprins și mii de urmași ai lui Hristos, bărbați, femei și copii, au fost dați morții în mod crud. Okay, so we're marking Nero at the midnight cry. Marcăm pe Nero la strigătul de la miezul nopții. And what we see in the time of Nero is that the city of Rome was burnt down.
Și ce vedem în timpul lui Nero este că cetatea Romei a fost arsă. So what was the city of Rome to the Roman Empire? Ce a fost cetatea Romei pentru Imperiul Roman? It was the empire's sanctuary of strength. A fost sanctuarul tăriei Imperiului. In the language of Daniel 11, verse 31. În limbajul Daniel 11, versetul 31. It was the center of the empire's power. A fost centrul puterii Imperiului. On page 76, La pagina 76, quote number în limba 15, engleză, and this is from Uriah Smith, Thoughts on Daniel and the Revelation, page 254. And it says, the power of the empire was committed to the carrying on of the work before mentioned, and they shall pollute the sanctuary of strength, or Rome. If this applies to the barbarians, it was literally fulfilled. în For pagina Rome was sacked by the 134, Goths and Vandals, citatul de and the jos. imperial power of the west ceased through the conquest of Rome by Odoacer. Or if it refers to those rulers of the empire who were working in behalf of the papacy against the pagan and all other opposing religions, it would signify the removal of the seat of empire from Rome to Constantinople, which contributed its measure of influence to the downfall of Rome. The passage would then be parallel to Daniel 8:11 and Revelation 13, verse 2. Puterea Imperiului s-a implicat în avansarea lucrării menționate mai înainte și ei vor polua orașul sanctuarului tăriei, adică Roma. Dacă aceasta se aplică la barbari, el s-a împlinit în mod literal, căci Roma a fost jefuită de goți și vandali, iar puterea imperială a vestului a încetat prin cucerirea Romei de către Odoacru. Dacă acesta se referă la conducătorii Imperiului care au lucrat în folosul papalității împotriva religiilor păgâne și altor religii împotrivitoare, acesta ar semnifica mutarea sediului Imperiului de la Roma la Constantinopol, care a contribuit la decăderea Romei. Pasajul atunci ar fi paralel cu Daniel 11 și Apocalipsa 13:2. Okay, so the city of Rome was Rome's sanctuary of strength. Cetatea Romei a fost sanctuarul tăriei Romei. But Rome here is typifying the United States. Dar aici Roma prefigurează Statele Unite. And what is America's sanctuary of strength? Și care este sanctuarul tăriei Americii? Is the US Constitution. Este Constituția Statelor Unite. Right, and we find this in Great Controversy 88, Și găsim aceasta în Tragedia Veacurilor, page 441. pagina 441. And it says, I'll read from the highlighted portion, I won't read from the top. Voi citi ceea ce este îngroșat. It says, and the Constitution guarantees to the people the right of self-government, providing that representatives elected by the popular vote shall enact and administer the laws. Freedom of religious faith was also granted, every man being permitted to worship God according to the dictates of his conscience. Republicanism and Protestantism became the fundamental principles of the nation. These principles are the secret of its power and prosperity. Iar Constituția l-a garantat oamenilor dreptul la autoguvernare, dând asigurarea că reprezentanții aleși prin votul poporului sunt împuterniciți și pot să aplice legea. Libertatea credinței religioase a fost de asemenea garantată, fiecare om fiindu-i îngăduit să se închine lui Dumnezeu după glasul conștiinței lui. Principiile republicane și cele protestante au devenit principiile fundamentale ale țării. Aceste principii sunt secretul puterii Right, și the principles of prosperității. republicanism and Protestantism are enshrined in the Constitution. Principiile republicanisme și protestantisme din Constituție Which are America's sanctuary of strength. sunt sanctuarul tăriei Americii. So what answers to the burning of the sanctuary of strength? Ce corespunde cu arderea sanctuarului tăriei? What answers to the burning of the sanctuary of strength? Or rather, what typifies the burning of the sanctuary of strength? Ce prefigurează arderea sanctuarului tăriei?
Right, the establishment of the image of the beast Întemeierea chipului fiarei at the midnight cry. la strigătul de la miezul nopții. The image of the beast is the union of church and state. Chipul fiarei este o uniune între biserică și stat. The image of the beast precedes the Sunday law. Chipul fiarei precedă legea duminicală And in order to form an image of the beast, și pentru a forma o imagine a the fiarei, Constitution would have to be abrogated. Constituția trebuie să fie abrogată. When the Constitution begins to be abrogated at the midnight cry, Așadar, atunci când Constituția începe să fie abrogată la strigătul de la miezul nopții, this is the burning of the sanctuary of strength. aceasta este arderea sanctuarului tăriei. So what followed Nero is an interesting development. Ceea ce l-a urmat pe Nero a fost o dezvoltare interesantă, Because Nero was overthrown in an uprising, pentru că Nero a fost a and căzut, what followed was a period of civil war. Nero a fost detronat într-o răscoală și ceea ce a urmat a fost o Referred perioadă de to război civil, historically as the year of 4 emperors. la care se face referire istoric ca fiind anul celor 4 împărați. Where 4 emperors rose and were overthrown successively. Unde 4 împărați s-au ridicat și au căzut în mod succesiv. Right, and these emperors were Galba, Acești împărați au fost Otho, Galba, Vitellius, Otto, Vitalius and Vespasian. și Vespasian. Let's read this passage in your notes. Haideți să citim acest pasaj din notițe. Quote number 17 on page 77. And this is taken from Acts of the Apostles, page 496. Faptele Apostolilor, pagina 496, la pagina It says- 136 a notițelor noastre. Not long after this, Nero sailed on his infamous expedition to Greece, where he disgraced himself and his kingdom by contemptible and debasing frivolity. Returning to Rome with great pomp, he surrounded himself with his courtiers and engaged in scenes of revolting debauchery. In the midst of this revelry, a voice of tumult in the streets was heard. A messenger dispatched to learn the cause returned with the appalling news that Galba, at the head of an army, was marching rapidly upon Rome, that insurrection had already broken out in the city, and that the streets were filled with the enraged mob, which threatened death to the emperor and all his supporters, was rapidly approaching the palace. Nu mult timp după aceea, Nero s-a îmbarcat pentru rușinoasa sa expediție în Grecia, unde s-a înjosit pe sine și a înjosit și imperiul său printr-o frivolitate josnică și degradantă. Întorcându-se la Roma cu mare pompă, el s-a înconjurat de curtenii săi și s-a pornit pe desfrâuri revoltătoare. În timpul acestei orgii s-a auzit un voie de răscoală pe străzi. Un sol care a fost trimis să afle motivul acestei zarve s-a întors cu înspăimântătoarea veste că Galba, în fruntea unei oștiri, mărșăluia în grabă spre Roma, că răscoala a izbucnit deja în cetate și că străzile erau pline cu o mulțime infuriată, care, amenințând cu moartea pe împărat și pe sprijinitorii lui, se apropia în grabă de palat. Let's read quote number 18, then we'll speak to these developments. Haideți să citim și următorul pasaj. It says, the year of the 4 emperors was the year in the history of the Roman Empire, AD 69, in which 4 emperors ruled in succession, Galba, Otho, Vitellius, and Vespasian. The suicide of Emperor Nero in 68 was followed by a brief period of civil war, the first Roman civil war since Mark Antony's death in 30 BC. Between June of 68 and December of 69, Rome witnessed the successive rise and fall of Galba, Otho, and Vitellius until the final accession of Vespasian,
first of the Imperial Flavian dynasty, in July 69. The social, military, and political upheavals of the period had empire-wide repercussions, which included the outbreak of the Batavian Rebellion. Anul celor 4 împărați a fost un an în istoria Imperiului Roman, 69 după Hristos, în care 4 împărați au domnit în succesiune, Galba, Otto, Vitellius și Vespasian. Sinuciderea împăratului Nero în 68 a fost urmată de o perioadă scurtă de război civil, primul război civil de după moartea lui Marc Antony în 30 înainte de Hristos. Între iunie 68 și decembrie 69, Roma a fost martor la ridicarea și căderea succesivă a lui Galba, Otto, Vitellius, până la ridicarea finală a lui Vespasian, primul din dinastia imperială Flaviană, în iulie 69. Răsturnarea socială, militară și politică a acestei perioade a avut repercursiuni în tot imperiul, care au indus la izbucnirea răzvrătirii rebeliunii batavilor. So we see a number of things we want to draw on here. Vedem un număr de lucruri pe care vrem să le Nero is desenăm at the aici. midnight cry, Nero este la strigătul de la miezul nopții, where the sanctuary of strength is burned, typifying the image of the beast. unde este ars sanctuarul tăriei, care prefigurează chipul fiarei. And he goes on an infamous expedition to Greece, Și el merge într-o expediție where he înrușinoasă degrades himself. în Grecia, unde se degradează, What answers to Nero degrading himself to Greece at the midnight cry? Ce corespunde cu destrăbălarea lui Nero în Grecia We know according la to strigătul Daniel de la miezul 11, nopții? verses 1 to, I think it's verse 3 that identifies it. Știți că în Daniel 11, versetul 1 la 3 identifică acest lucru? That this time period from midnight cry to the Sunday law Că această perioadă de timp de la strigătul de la miezul nopții la legea duminicală is the time period of the parallel kingdoms. este perioada de timp a imperiilor paralele. Greece is a symbol of the United Nations, Grecia este un simbol al Națiunilor Unite and this time period, midnight cry to the Sunday law, this is the time when Greece as the United Nations Această perioadă de timp de la strigătul de la miezul nopții până la legea duminicală este timpul în care Națiunile Unite, adică Grecia, begins its rise as the seventh kingdom. își începe ridicarea ca cea de-a 7-a împărăție. But America, at this point, it is being degraded. Dar în acest punct America este degradată. This is the time period of the parallel kingdoms, midnight cry to the Sunday law. Aceasta este perioada de timp a imperiilor paralele, de la strigătul de la miezul nopții la legea duminicală, Where you have the seventh kingdom, the 10 kings, the United Nations rising, unde avem cea de-a 7-a împărăție, cei 10 împărați, Națiunile Unite care se ridică, and you have the sixth kingdom, the United States, degrading. și avem cea de-a 6-a împărăție, Statele Unite care se degradează. So he sails on this infamous expedition to Greece, Așadar, el navighează în această expediție rușinoasă în Grecia and then what happens? și apoi ce se întâmplă? Rebellion and civil war break out. Se izbucnesc răzvrătirea și războiul civil. What does that tell us? Ce ne spune acest lucru? It's telling us that at the midnight cry, there's going to be a civil war in the United States. Ne spune că la strigătul de la miezul nopții va fi un război civil în Statele Unite. Spirit of prophecy says there will be a civil war in the United States. Spiritul profeției spune că va exista un război civil în Statele Unite. That passage is in your notes in the section under Claudius. Acel pasaj este în notițele noastre în secțiunea de sub Claudius. But this is part of the message we're bearing as the prediction before midnight. Dar acesta este parte din mesajul pe care îl ducem ca fiind prezicerea înainte de miezul nopții. And we have additional witnesses now to this understanding that there's going to be a civil war at the midnight cry. Și avem martori suplimentari la aceste înțelegeri că va fi un A simple război one I'll civil la just put on the strigătul de la record miezul nopții. O să vă spun doar unul ca să-l pun în... is the triple application of the three
Romes. raport, este aplicația triplă a celor 3 Rome. When you look at the first Rome, which is papal Rome, Atunci când ne uităm la prima Romă, care este Roma papală, it conquered 3 geographic obstacles. a cucerit 3 obstacole geografice. Pagan. The east, the south, and the glorious land. Est, sud și țara glorioasă. Then Syria in the east, Egypt in the south, and the glorious land Palestine. Siria în est, Egipt în sud și țara glorioasă, adică Palestina. The second geographic obstacle to be conquered was Palestine. Al doilea obstacol geografic ce trebuia cucerit a fost Palestina. And if you read the history of Nero's conquest of Palestine, Și dacă citiți istoria cuceririi lui Nero a Palestinei, the Jews were in a state of civil war at that time. There were 2 warring factions in a civil war. iudeii erau într-un război civil în acel timp. Erau două When you look at the second Rome, which is facțiuni papal Rome, care se luptau. Atunci când ne uităm la Roma it papală, conquered 3 obstacles: the Ostrogoths, the Heruli, and the Vandals. a cucerit 3 obstacole: ostrogoți, heruli și vandalii. The second obstacle to be conquered, there were the Vandals. Al doilea obstacol de cucerit a fost vandalii. And if you look at the Vandals at the time they were conquered, they were in the midst of civil strife. Și dacă vă uitați la vandali în acel timp, au fost cuceriți în mijlocul războiului civil. So we have 2 witnesses that the second geographic obstacle Avem 2 martori că cel de-al doilea obstacol geografic, in Rome's rise to universal dominion, în înălțarea Romei la dominație universală, is conquered in the context of civil war. este cucerit în contextul unui război civil. So in modern Rome's rise, she conquers 3 geographic obstacles: Așadar, în ridicarea Romei moderne, el cucerește 3 obstacole the king geografice: of the south, the glorious land, and Egypt. Împăratul de sud, țara glorioasă și Egiptul. Egypt. And the second obstacle to be conquered is the glorious land, the United States. Și cel de-al doilea obstacol este țara glorioasă sau Statele Unite. Thus, when the United States is conquered, there'll be a civil war taking place in that country. Astfel, atunci când Statele Unite And how was the United States conquered in Daniel 11, verse vor fi 41? un război civil acolo. Și cum este cucerite Statele Unite în Daniel 11, versul It is 4? not it is a 41. spiritual conquest. Este o cucerire spirituală. And this spiritual conquest takes place Și această cucerire spirituală are loc when America forms an image of the beast atunci când America formează un chip al fiarei and passes the Sunday law. și dă legea duminicală. Right. So if the United States is conquered at the image of the beast, Dacă Statele Unite este cucerită la chipul fiarei and it's the second obstacle to be conquered, și este al doilea obstacol de cucerit, right? We have this witness of a civil war taking place at that time. avem acest martor al războiului civil care are loc în acel timp. There are more witnesses to that. In fact, the study of the coming civil war is an entire study on its own. Sunt mai mulți martori ai acestui lucru și de fapt studiul războiului civil care vine este un studiu în sine însuși. But for our purposes, we will continue. Dar pentru scopurile noastre vom Or rather, for our continua. purposes, I think that's enough. De fapt, pentru scopurile noastre cred că este de ajuns. So you have this this period of civil war, Avem așadar această perioadă de război civil in which you see 4 emperors, în care vedem 4 împărați and the number 4 is a symbol of scattering or progressive destruction. și numărul 4 este un simbol al împrăștierii sau distrugerii And the progresive. scattering and progressive destruction of the United States Și împrăștierea sau distrugerea progresivă a Statelor Unite
takes place in this time period of the parallel kingdoms. are loc în acest timp al imperiilor paralele. Right. And the fourth of these Și al patrulea was împărat Vespasian. a fost Vespasian. Now, Vespasian was the father of Titus. Vespasian era tatălui Titus, Titus, who destroyed Jerusalem in AD 70. Titus care a distrus Ierusalimul în anul 70. And the destruction of Jerusalem is a type of the Sunday law. Și distrugerea Ierusalimului este un tip al legii duminicale. Okay, so this line is identifying the tidings out of the east. Această linie identifică veștile dinspre est, which is Agabus's prediction care este prezicerea lui Agab about the locusts, the children of the east. despre locuste, despre copii din răsărit. And the work that they do at midnight of bringing about a worldwide economic crisis. Și lucrarea pe care o fac la miezul nopții de a aduce o criză economică mondială And global famine. și foamete mondială. But we know that this line is also identifying the internal truth Dar știm că această linie identifică și adevăruri interne of the binding of the priests ale at midnight. legării preoților de la miezul nopții. Okay, so that's the end of this study. Acesta este sfârșitul acestui studiu. Our next study, Următorul studiu we'll start on it now. îl vom începe acum. It is the tidings out of the north. Se numește Vești dinspre Nord, la pagina And in 137. the English and German notes, it's on page 97. So what are the implications of what we're sharing? Care sunt implicațiile adevărurilor pe care vi le împărtășim? That the tidings out of the east and out of the north that trouble the papacy Că veștile dinspre Est și dinspre Nord care in Daniel 11 verse 44, that tulbură papalitatea în Daniel 11 cu 44, aceste are the vești, message that is being brought to view here at the prediction before midnight. aceste vești sunt, este mesajul care este adus în vedere aici, care este adus aici la prezicerea So înainte de tidings miezul out of the nopții. north. Vești dinspre Nord. And this study entitled Tidings Out of the North Și acest studiu intitulat Vești dinspre Nord is a study of the seven thunders of the seven Persian kings. este un studiu al celor 7 tunete, al celor 7 împărați persani. And we'll see that this line Și vom vedea că această linie also clearly brings to view a prediction before midnight. aduce în vedere clar o prezicere înainte de miezul nopții. Okay, so we'll begin by reading quote 1.1 at the top of the page. Vom începe prin a citi primul citat, partea de sus a paginii, And it's taken from 7 Bible Commentary, page 971. și este luat din comentariul biblic AZŞ, pagina 971. And it says, the special light given to John, which was expressed in the seven thunders, was a delineation of events which would transpire under the first and second angels' messages. Lumina specială dată lui Ioan, care a fost dată în cele 7 tunete, a fost o aliniere a evenimentelor care vor avea loc sub solia primului și celui de-al doilea înger, care au avut loc în solia primului și celui de-al doilea înger. And let's read the next quote from the same page, Să citim următorul pasaj din aceeași pagină, the same page in 7 Bible Commentary. din comentariul biblic AZŞ, în volumul 7. It says, after these seven thunders uttered their voices, the instruction comes to John as to Daniel in regard to the little book. Seal up those things which the seven thunders uttered. These relate to future events which will be disclosed in their order.
După ce aceste 7 tunete și-au rostit vocile, instrucțiunea vine la Ioan, la fel ca și pentru Daniel cu privire la cărticică. Sigilează aceste lucruri pe care cele 7 tunete le-au vestit. Aceasta se referă la evenimente viitoare care o să fie dezvăluite în ordinea lor. Ce spune acest lucru? Is that the 7 thunders Că cele 7 tunete are a delineation of events sunt o aliniere a evenimentelor under the first and second angels' messages. sub prima și cea de-a doua solie îngerească. And when we look at this delineation of events, Și când ne uităm la această aliniere a evenimentelor, we understand them to be the events from 1798 înțelegem că sunt evenimentele din 1798 to 1844. până în 1844. And this is the history of the first and second angels, Și aceasta este istoria primului și celui de-al doilea înger and it brings us to the arrival of the third. și ne aduce la sosirea celui de-al treilea. So these are the 7 thunders, Așadar, acestea sunt cele 7 tunete and we're told that they also relate to future events. și ni s-a spus că ele de asemenea vorbesc despre evenimente viitoare. And what this is teaching us is that the history brought to view in these 7 thunders is repeated. Și acest lucru ne învață că istoria adusă în vedere în cele 7 tunete este repetată. And it's repeated in our line in this history from 1798, Și from este 1989. repetată în linia noastră de reformă, începând cu To the 1989 Sunday law, până la legea dominicală. in which this history we also identify 3 angels' messages, Iar în această as in istorie the Millerite line. identificăm de asemenea cele 3 solii îngerești ca și la fel ca și în linia milerită. But we know from Isaiah 46, verses 10 and 11, Dar din Isaia 46, versetul 10 și 11 știm that God declares the end from the beginning. că Dumnezeu declară sfârșitul de la început Right? And we know that this history of the 7 thunders, și știm că această istorie a celor 7 tunete it's identifying the history of the end of the 2300 days. identifică istoria sfârșitului celor 2300 de seri. This history of the 7 thunders is the end of the 2300 days. Această istorie a celor 7 tunete este sfârșitul celor 2300 de seri. And God declares the end from the beginning. Și Dumnezeu declară sfârșitul de la început. And when we look at the history of the beginning of the 2300 days, Când ne uităm la istoria începutului celor 2300 de zile, we see the 3 angels' messages being typified by 3 decrees. vedem cele 3 solii îngerești fiind prefigurate de 3 decrete. And who passed these 3 decrees? Și cine a dat aceste 3 decrete? These decrees were passed by 3 Persian kings. Aceste decrete au fost date de 3 împărați persani: Cyrus, Darius, Cyrus, Darius and Artaxerxes. și Artaxerxe. But these 3 decrees Și aceste 3 decrete were passed, these 3 decrees were passed over the history of 7 Persian kings. au fost date în istoria celor 7 împărați persani. Thus we're drawing from this the understanding that these 7 Persian kings are an illustration of the 7 thunders. De aceea avem înțelegerea că cei 7 împărați persani sunt o ilustrare a celor 7 tunete. We see the prediction before midnight in this history. Vedem prezicerea înainte de miezul nopții în această istorie. Therefore, it only makes sense that we
can identify it in this history as well. De aceea are sens că putem să identificăm aceasta și în această istorie de asemenea. Okay, so this history is going to be the subject of our focus. Această istorie va fi subiectul pe care ne vom concentra. And this is how we are going to approach it. Și în felul acesta o vom aborda. The three decrees give us the template. Cele 3 decrete ne dau tiparul. The first decree Primul decret was passed by Cyrus, a fost dat de Cyrus and it typifies the first angel which arrived at the time of the end, și prefigurează primul înger care a sosit la timpul sfârșitului, which in our line is 1989. care în linia noastră este 1989. So I'll put here 1989. Voi pune aici 1989. And the second decree Și cel de-al doilea decret typifies the second angel's message, prefigurează cea de-a doua solie îngerească, or rather it was passed by Darius, sau mai bine zis a fost dat de Darius and it typifies the second angel, și prefigurează cel de-al doilea înger, which arrived at 9/11. care a sosit la 11 septembrie. And the third decree, Și cel de-al treilea decret, which was passed by Artaxerxes, care a fost dat de Artaxerxe, typifies the third angel, prefigurează cel de-al treilea înger, which we place at the Sunday law. pe care îl plasăm la legea duminicală. So we have these three kings Așadar avem acești 3 împărați giving us these three principal waymarks in this line. care ne dau aceste 3 pietre de hotar principale în această linie. But we know that, so these three kings give us the template. Acești 3 împărați ne oferă And now as we are tiparul. considering this within the context of the seven thunders, Și acum când considerăm acest lucru în contextul celor 7 tunete, we take the seven kings that ruled in this history luăm cei 7 împărați care au condus în această istorie and superimpose them on the structure provided by these three kings. și îi suprapunem pe structura oferită de acești 3 împărați. Right? So we would see two kings intervening between Cyrus and Darius, Vedem 2 împărați care intervin între Cyrus și Darius and two more intervening between Darius and Artaxerxes. și încă 2 intervenind între Darius și Artaxerxe. All right, and the two intervening between Cyrus and Darius Și cei 2 care intervin între Cyrus și Darius are Cambyses, sunt Cambise, false Smerdis, falsul Smerdis, and the two intervening between Darius and Artaxerxes și cei 2 care intervin între Darius și Artaxerxe are Xerxes. sunt Xerxes Who's the other? And Artabanus. Artabanus. Yeah. și Artabanus. Okay, so I guess what I'm getting at is these three kings allow us to locate these other kings in our line of history. Acești 3 împărați ne permit să localizăm ceilalți împărați în linia istoriei noastre. So based on this structure, Cambyses would typify the increase of knowledge. Așadar, bazându-ne pe această structură, Cambise ar prefigura creșterea cunoștinței. IOK is increase of knowledge. IOK este creșterea False cunoștinței. Smerdis is therefore the formalization. Falsul Smerdis este de aceea formularea. And Darius is the empowerment and the arrival of the second, as we said. Și Darius este împuternicirea și sosirea celui de-al doilea. Xerxes is midnight. Xerxes este miezul nopții. Artabanus is the midnight cry. Artabanus este strigătul de la miezul nopții. And Artaxerxes is the Sunday law, as we
Și Artaxerxes este legea duminicală, așa cum am spus. Okay, so having laid this out, we can now start to identify the characteristics of each of these kings. Acum că am așezat acest lucru, putem să începem să identificăm caracteristicile fiecăruia Which dintre speak to împărați, the corresponding waymark of the seven thunders in our line. care ne vorbesc despre piatra de hotar corespunzătoare a celor 7 tunete, din cele 7 tunete de linia noastră. And we'll also identify a prediction before midnight Și de asemenea vom identifica o prezicere înainte de miezul nopții between Darius and Xerxes. între Darius și Xerxes. So let's start with Cyrus Haideți să începem cu Cyrus. on page 98 of your notes. La pagina 138 a notițelor. And this quote is taken from Prophets and Kings, page 556 to 557. Și acest citat este luat din Profeți și Regi, pagina 556-557. And it says, Daniel's prayer had been offered in the first year of Darius, the Median monarch, whose general Cyrus had wrested from Babylonia the scepter of universal rule. The reign of Darius was honored of God. To him was sent the angel Gabriel to confirm and to strengthen him. Upon his death, within about 2 years of the fall of Babylon, Cyrus succeeded to the throne, and the beginning of his reign marked the completion of the 70 years since the first company of Hebrews had been taken by Nebuchadnezzar from their Judean home to Babylon. Rugăciunea The deliverance of Daniel from the den of lions had been used of God to create a favorable impression upon the mind of Cyrus the Great. The sterling qualities of the man of God as a statesman of far-seeing ability led the Persian ruler to show him marked respect and to honor his judgment. And now, just at the time God had said he would cause his temple at Jerusalem to be rebuilt, he moved upon Cyrus as his agent to discern the prophecies concerning himself, with which Daniel was so familiar, and to grant the Jewish people their liberty. Rugăciunea lui Daniel fusese înălțată în anul întâi al domniei lui Dariu. Monarhul persan, al cărui general, Cir, luase de la Babilonia sceptrul conducerii universale. Domnia lui Dariu a fost onorată de Dumnezeu. La el a fost trimis îngerul Gabriel să-l susțină și să-l întărească. După moartea lui, care a survenit cam la 2 ani după căderea Babilonului, Cir a urmat la tron și începutul domniei lui a marcat împlinirea celor 70 de ani de când prima grupă de evrei fusese luată de Nebucadnețar din căminul lor iudeu din Babilon. Eliberarea lui Daniel din groapa leilor fusese folosită de Dumnezeu pentru a produce o impresie favorabilă asupra minții lui Cir cel Mare. Calitățile veritabile ale omului lui Dumnezeu ca bărbat de stat cu o viziune îndepărtată au făcut pe conducătorul persan să-i poarte un respect deosebit și să-i onoreze judecata. Iar acum, chiar la vremea când Dumnezeu spusese că va porunci rezidirea templului din Ierusalim, a influențat pe Cir ca unealta lui să discearnă prorociile cu privire la el, cu care Daniel era atât de familiarizat, și să dea poporului iudeu libertate. Okay, so this quote is marking the end of the 70 years of captivity for the Jewish nation in Babylon. Acest citat marchează sfârșitul celor 70 de ani de captivitate a națiunii iudaice din Babilon. And Cyrus's first decree. Și primul decret al lui Cyrus. And this came at the end of 70 years. Și acesta a venit la sfârșitul celor 70 de ani. Okay, so there's some dynamics here because they're actually 2 70-year prophecies. Există o dinamică aici pentru că de fapt sunt două profeții de 70 de ani. One for Babylonian supremacy, Una pentru supremația Babilonului, which came to an end 2 years prior to 538. care s-a sfârșit cu 2 ani înainte de 538. Right. But the 70 years being identified in this passage is
this 70 years, this second 70-year prophecy, Dar această profeție, cea de-a doua profeție de 70 de ani, relating to how long the Jews would be in captivity. legat de cât de mult a fost în captivitate So- iudeii. This 70 years of captivity, Așadar, acești 70 de ani de captivitate, we're going to see that it typifies the 1260. vom vedea că prefigurează cei 1260 de ani. Okay, so let's read Prophets and Kings, page 714. Să citim Profeți și Regi, pagina 714. And it says, "Today the church of God is free to carry forward to completion the divine plan for the salvation of a lost race. For many centuries, God's people suffered a restriction of their liberties. The preaching of the gospel in its purity was prohibited, and the severest of penalties were visited upon those who dared disobey the mandates of men. As a consequence, the Lord's moral vineyard was almost wholly unoccupied. The people were deprived of the light of God's word. The darkness of error and superstition threatened to blot out a knowledge of true religion. God's church on earth was as verily in captivity during this long period of relentless persecution as were the children of Israel held captive in Babylon during the period of the exile." Astăzi, Biserica lui Dumnezeu este liberă să ducă mai departe împlinirea planului divin pentru mântuirea neamului omenesc pierdut. Timp de multe secole, copiii lui Dumnezeu au suferit o restrângere a libertăților lor. Predicarea Evangheliei în curățirea ei a fost interzisă și asupra acelora care au îndrăznit să nu asculte de poruncile oamenilor au fost trimise cele mai aspre pedepse. Ca urmare, marea vie morală a Domnului a fost aproape în întregime neocupată. Oamenii au fost lipsiți de lumina cuvântului lui Dumnezeu. Întunericul rătăcirii și al superstiției amenința să șteargă cunoașterea religiei adevărate. Biserica lui Dumnezeu de pe pământ a fost într-o adevărată robie în timpul acestei perioade lungi de prigoană neîntreruptă, așa cum copiii lui Israel au fost duși robi în Babilon în timpul exilului. Okay, so we have Cyrus issuing his decree Îl avem pe Cirus care dă acest decret in 538 at the end of the 70 years of Jewish captivity. în 538, la sfârșitul celor 70 de ani de captivitate evrească. And this 70 years of captivity parallels the 1260 years of captivity. Și acești 70 de ani de captivitate sunt paralele cu 1260 de ani de captivitate. The 1260 years of captivity ended in 1798, Cei 1260 de ani de captivitate s-au sfârșit în 1798 and 1798 typifies 1989. și 1798 prefigurează 1989. So we thus locate Cyrus at the time of the end. Haideți să localizăm pe Cirus la timpul sfârșitului. Okay, so we'll pause Felul here, acesta. Vom face o pauză aici and in our next study, we'll finish this line in our next study. și vom continua prezentarea Beginning with noastră Cambyses, and we'll close with Artaxerxes. în următorul studiu. Vom începe cu Cambise și vom termina cu But for now, Artaxerxes. let's close with prayer. Dar acum haideți să încheiem cu rugăciune. Father in heaven, we thank you for your word. Părinte Ceresc, îți mulțumim pentru cuvântul tău. Lord, we've crossed the halfway mark, Lord, of the school. Părinte, am trecut de jumătatea școlii de profeție And Lord, we ask that, Lord, you may help us not to get weary. Părinte, cerem ca să ne ajut să nu fim Help us obosiți. to maintain our focus and to take in these messages. Ajută-ne ca să ne menținem în concentrare și să digerăm aceste And to make mesaje them our own upon our return to our respective homes. și să ne însușim ca Lord, please set your seal of approval upon what has been shared thus far. Doamne, te rugăm, așează-ți pecetea de aprobare pe ceea ce s-a prezentat până acum And bless us now as we break before the next study. și binecuvintează-ne acum când luăm o pauză înainte de următorul studiu. We ask this in Jesus' name. Cerem aceasta în numele lui Isus. Amen. Amin.